Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit cu drag pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, cei care doriți ședințe individuale cu mine, mă găsiți doar pe site-ul meu oficial cristinazorba.com. Acolo se fac programările, așa cum vedeți, tot acolo se și achită și ședințele se țin tot pe acea platformă. E singurul loc unde mă găsiți, nu în altă parte. Hai să vedem. Văd că deja ești o carte. Cineva e foarte nerăbdător aici să afle mesaje. Ia să vedem despre ce e vorba. Perioadă de noroc. Da? E cu noroc perioada asta pentru unii dintre voi. Foarte mult noroc văd aici. Ia uite, la baza pachetului avem așa, spânzuratul, 10 de monede, împărăteasa. O legătură cu zodia Taur, balanță, zodia Pești. Na. Văd aici, uite, un moment în care începi să vezi viața diferit, un moment în care începi să vezi lucrurile diferit. De asemenea, este o perioadă pentru tine în care te gândești foarte serios să vezi lucrurile dintr-o altă perspectivă. Da? Discutăm și despre un moment în care ești foarte stabil, ești foarte sigur pe tine. Este și o perioadă de sacrificiu, dar este și o perioadă de iertare. E ca și cum zici, uite, hai că privesc lucrurile altfel, doar să fie pace și liniște. Mai văd aici de asemenea un blocaj care are legătură fie cu ideea de casă, familie, fie are legătură cu un grup de oameni. Avem așa, faetonul și roata destinului în acest moment, o legătură cu zodia Rac, mai avem zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător, un succes, o bucurie foarte mare, un noroc foarte mare, văd aici clar o schimbare de direcții. E ca și cum undeva ți s-au pus piedici, undeva ceva era blocat și atunci zici gata, schimb direcția, schimb situația, schimb modul, da, prin care acționezi. Blocajul sau problema e 5 de spade, un compromis în care stai. Sau cineva aici care se folosește de o poziție în care se află, cineva care are impresia că îi se cuvine tot. Ăsta e blocajul. Blocajul de asemenea poate avea legătură, uite, cu o persoană mai vicleană, poate e o persoană care amână ceva sau își face treaba, după aia iar pleacă, după aia iar vine. Ia să vedem noi despre ce e vorba, da, în plan personal. Avem vorbe și barza. Deci poate să fie vorba despre o perioadă în care discuți cu cineva în legătură cu un proiect, în legătură cu o situație, în legătură cu o mașină, un drum, o mutare. E o schimbare aici totuși destul de mare pe care eu o văd în viața ta. Parcă te ușurezi de ceva, nu? Da? Uite, blocajul ăsta are legătură cu un compromis, repet, dar vreau să văd ce e cu compromisul ăsta. Ei, e un compromis care e ca și cum ține de respect, da? Sau e un compromis care simt eu că pentru unii parcă are legătură așa cu o traumă din copilărie sau are legătură cu un anumit mod prin care voi abordați situația. E o persoană aici mai rigidă pe care o văd eu. O persoană care fie nu știe ce face, fie este vorba despre o persoană foarte încăpățânată, foarte rigidă. Blocajul, uite, poate avea legătură și cu o problemă care ține de o instituție, de o casă. Poate este o problemă care, uite, poate avea legătură și cu o persoană apropiată ție. Scrisoare, câinele și vulpea. Parcă e o persoană aici care după ce că a greșit, nu știu, își cere drepturile sau poate să însemne și cineva care a greșit, dar tu în continuare, da, continui să fii prieten sau prietenă cu acea persoană sau continui relația, continui colaborarea. Hai să vedem ce urmează. Avem 8 de cupe și 8 de bâte. Da? Ce urmează? Urmează să dai la spate o neîmplinire, urmează să dai la spate ceva complicat, ceva aglomerat.
Urmează, uite, să dai la spate niște lucruri complicate pentru tine. E vorba de o amânare sau este vorba despre a ierta pe cineva. Pentru că spânzuratul ăsta vorbește și despre iertare, da? Despre a ierta pe cineva. Apoi soluția e asul de cupe. Soluția, uite, ține de iertare, soluția ține de iubire, împăcare, o veste bună. O invitație. Ia să vedem. Ce urmează aici? Ce-i cu optul ăsta de cupe? Ei, avem șarpele și muntele. E clar, deci e ca și cum dai la spate o tentație. Dai la spate ceva ce te-a ținut pe loc. Dai la spate ceva ce are legătură cu o situație stabilă. Dai la spate ceva ce are legătură cu o persoană încăpățânată sau ceva ce ți-a pus piedici, mai poate să fie. Și uite, avem copilul, norocul și ursul. Deci poate pentru unii are legătură și cu un proiect nou, o colaborare nouă, o relație nouă. Mai vreau o carte cu optul ăsta de bâte. Și avem biciul. Uite, niște vorbe care țin de, nu știu, invidie sau poate să fie și cineva mai ascuțit la limbă, da? Cineva care spune ceva și te atinge și te doare și te, da, și nu-ți place. Dar în același timp poate să fie și un moment în care zici, uite, gata, îmi iau inima în dinți, am tot curajul din lume și spun exact ce mă deranjează. Na, hai să vedem asul de cupe, da? Pentru că asul de cupe totuși, uite, avem un porumbel al păcii, deci soluția aici e să dai la pace. Într-un mod liniștit, într-un mod bun, într-un mod productiv. Hai să vedem asul de cupe ce spune. Și avem buchetul și vulpea. E ca și cum ți se cere să fii așa puțin viclean, vicleană, să spui vorbe dulci, uite, lasă, cumva să lași de la tine, da? Să spui cuvinte frumoase, așa ca o vulpiță, ca o persoană ușor șiriată, inteligentă și cumva ți se spune să spui ceva aici cu zâmbetul pe buze, să spui ceva cu tot sufletul, să spui ceva din toată inima, cum s-ar spune. Mai vreau o carte. Și să închizi ceva, da? Să iei o hotărâre în legătură cu sfârșitul ăsta. E ca și cum îmi vine să-ți spun că ți se cere să-ți iubești inamicii sau să-ți iubești dușmanii sau să iubești o persoană care a fost vicleană, da? Care ți-a făcut rău sau poate o persoană care, nu știu, n-a vrut, n-a făcut-o cu intenție. Da? Câteodată nu-i cu intenție, e cu direcție. Da? Pentru că, uite, soluția, repet, este de a pune pace, da? De a pune punct la o situație, dar într-un mod, într-un mod de liniște și pace. Poate pentru unii e vorba de o relație toxică, poate e vorba de o prietenie toxică, o colaborare toxică, da? E vorba de cineva care poate a făcut ceva ce te-a deranjat. Și cărțile spun clar că soluția e să dai la pace, într-un mod frumos, liniștit, cu niște vorbe dulci, cu niște vorbe frumoase, fără să rănești. Da? Asta e soluția, așa spun cărțile. Acum hai să vedem care e rezultatul final. Avem 3 de bâte și moartea. O conexiune cu zodia Scorpion, dar eu am simțit o eliberare foarte puternică când am ridicat cărțile astea. Deci rezultatul final aici are legătură cu un pas înainte, o deblocare, pentru că eu simt că e ceva care te ține pe loc. Și repet, pot fi lucruri care ți-au fost implementate de către familie, de către oamenii dragi, neapărat cu rea intenție, așa, nu știu. Așa a fost educația, da? Așa au fost valorile, da? Pentru că, uite, repet, în final eu văd o deblocare. Hai să vedem despre ce e vorba. Inelul, da, deci e vorba despre o rezolvare care fie ține de acte, fie ține de o colaborare importantă, fie e ceva legat de o relație de suflet.
Și avem așa, căi și femeia. Deci o femeie confuză sau o femeie care are mai multe căi. Poate să însemne și că fiecare merge pe drumul său. Poate să fie și asta. O scrisoare, o veste. E o veste bună de la un prieten pe care o mai văd eu aici. Da? Și avem așa, călărețul. Deci poate o surpriză pe care o ai. Este o surpriză foarte plăcută, văd eu. Ce o să te mire în toată povestea asta? Diavolul, o conexiune cu un Capricorn. O relație bazată pe bani sau o persoană materialistă. Mai poate să însemne și un compromis pe care îl faci cu cineva în legătură cu sfera financiară. Sau poate să însemne și o relație toxică. Da? Sau ce o să te mire e cineva care manipulează. Ce o să te mire? Avem copacul și scrisoarea. O realizare, o veste bună. Poate să însemne și faptul că cineva te ajută cu un anumit lucru. Doar că e ca și cum persoana asta spune te ajut, dar vreau ceva în schimb. Așa simt eu să transmit. Sau poate e cineva care nu vrea să dea drumul la o relație, la ceva anume. Și avem așa, steaua și ursul. Deci poate să fie și o noutate plăcută aici, în același timp. Pentru că totuși nu văd să aibă o conotație negativă. Dar poate să fie și cineva care încearcă să umble așa la sentimentele tale. Hai să vedem ce spune și tarotul ăsta. În final, uite, văd o persoană geloasă aici, da? Poate să fie cineva care joacă la mai multe capete sau o persoană care vrea să știe mai multe despre relația ta, despre tine, despre viața ta personală. Și avem bani puțin și noroc. Ți se arată ceva, vezi ceva. Vorbe și văduva avem aici. Deci poate niște vești pe care le primești de la o persoană matură, poate să fie o persoană cu experiență de viață, cineva care a pierdut ceva la viața sa. Avem ofițerul și drumul. Surpriza are legătură și cu o rezolvare din punct de vedere oficial sau o rezolvare care ține de o persoană cu uniformă, un prieten nou, o persoană care te respectă sau o rezolvare care apare legată de o instituție, o sumă de bani, un examen, ceva îmi vine să spun. Dar uite, avem supărare și casa. E ca și cum e o persoană aici care rămâne supărată, rămâne puțin tristă. Avem pierdere și văduvul. Cineva căruia îi pare foarte rău după pierderea asta. Dar eu cred că are legătură și cu niște minciuni pe care le poți afla, sincer. Avem așa, bărbat matur, bani, moștenire, distanță, călătorie, da? Și avem relocare, casă. Deci o rezolvare care apare aici pe un termen mai lung. Schimbare, puritate, putere, resurse. Deci parcă e cineva care
e sincer, este o persoană cu inima deschisă, este cineva care are foarte multe resurse în interiorul său și care, bineînțeles, te poate ajuta mult. Dorință, atracție, transformare. Surpriza, uite, are legătură și cu ceva ce tu îți dorești foarte mult să se transforme și reușești să faci acest lucru. Doar că e cineva căruia este teamă. Repet, aici eu simt totuși o persoană vinovată. Mai vreau o carte. Ia uite, a ieșit o carte și avem așa, noutăți la drum lung, conflict și vei reuși ce gândești. Avem așa, scrisoare, bucurie mare, bucurie mică. Este o veste aici care, uite, pe de o parte îți aduce o bucurie mare, pe de altă parte văd și o bucurie mai mică. Avem o veste onorabilă și o persoană vicleană. Repet, eu cred că e și cineva aici care a greșit ceva, a făcut ceva și și acum cumva e prins, da? E prins în fața faptului împlinit. Dar totuși văd și un noroc neașteptat, o petrecere, realizarea dorințelor, noroc. Și bărbat în vârstă. Avem și intrigi între femei. Eu tot cred că e vorba de ceva vechi, da? Care acum cumva se elimină din viața ta. Dar e ceva ce se întâmplă pe neașteptate. Și avem din nou, uite, suflet pereche, o conexiune bună, relație, întâlnire, cină romantică. Vacanță, călătorie. Unii, nu știu, poate aflați de cineva că pleacă în vacanță. Da? Posibil și asta. Avem din nou uniune, relație serioasă. Comunicare, mesaje, apeluri telefonice, casă, proprietate. Deci posibil aici să fie vorba și despre o deblocare mai rapidă legată de o casă, da? Legată de o instituție. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.